Bună, umblă vorba prin piață că acest Yoga Book este tabletă. Poate să fie tabletă, o chestie care are tastatură. O fie tastatură cu touch, dar are buton cu Windows și este tastatură în toată regula, da? Are tot, și function, și numere, și tot ce trebuie. Adică, uitați, arată ca un laptop. Un laptop așa este definit. Ecran, tastatură. În plus, are și Windows instalat. Adică Windows din ăla de desktop. Cu Word, cu Excel, cu ce vrei tu, cu din ăla de desktop. Ca procesor are Intel Atom XC Z8550. Are memorie internă de 64 de GB și poți să mai pui încă un microSD card de 128 de GB. Practic să-ți extinzi memoria. Este laptopul perfect să-l ai cu tine în deplasare, să lucrezi de la distanță de pe el. Pe lângă partea de productivitate, are și un sistem multimedia foarte bine pus la punct. Are un sistem de sunet Dolby, foarte mișto, ecran Full HD și practic te poți și distra în concediu, nu numai să muncești cum faci de obicei. Și ca să nu se supere colegii, hai să zicem laptop, tabletă, laptop, ce-o fi. Dar e laptop, are tastatură, da? Are tastatură.